am descoperit această pasiune și mi s-a părut foarte, foarte interesant clipuri pe care le-am văzut pe YouTube, cât și pe Facebook. Dar salutare și bun găsit la primul episod din podcastul Altfel, marca Ciprian Zota. Începând cu acest episod, voi încerca să aduc aici pe această canapea oameni talentați, importanți și sper eu cu un simț al umorului. Este așadar un proiect mai vechi pe care încerc să-l fac de mult timp, așa că acordați-mi, vă rog, încredere și răbdare. Poate că pe viitor vor veni și sponsorii și va fi din ce în ce mai atractiv, zic eu. Sper că până la final să vă conving să lăsați un like și să vă abonați cu clopoțel și dacă veți da și un share, vă sunt recunoscător. Iar dacă facem 200 de abonați cât mai rapid, am pentru voi și un mic premiu surpriză care, pe care dacă o să rămâneți până la final în acest podcast, poate o să-l și arăt. Dar gata cu intro și să vă prezint primul invitat din acest podcast de vorbă cu. Este un tânăr extrem de talentat, ce se trage dintr-o familie de artiști mănăstireni, cum îi spun eu. Îi place muzica, dansul și mai nou se pare că i-a mai descoperit un talent, acela de fotografie. Așadar, este din mănăstirea Cașin, îi mai place, zic eu, beatboxul. Cei mai tineri probabil știu ce înseamnă. Este de fapt și momentul și așa l-am descoperit eu pe internet. Așadar, este aici, alături de mine, Denis Tihar. Bun găsit! Bine v-am găsit! Pentru cei care ne urmăresc, despre tine, mă refer. Păi, mă numesc Tihar Denis Doru, sunt din mănăstirea Cașin și am 17 ani. Studiez la liceul Colegiul Național Dimitrie Cantemir din Onești. Am trecut în clasa 12-a, sunt pe profilul Științele Naturii cu Intensiv Engleză, un profil, să zicem, foarte greu, dar cu multe deschizături în viață și cu o gamă foarte variată de profesii în care poți lucra și... Despre mine aș putea să spun că sunt un băiat cum se cade. Iubesc foarte mult animalele, să dansez și să socializez cu prietenii, cu anumiți oameni, din anumite, nu știu cum să zic, În afară de dans. În afară de dansuri mă ocup cu, nu știu cum să zic, industria jocurilor video, mă joc de când aveam vreo 7 ani pe calculator și am un fel de hobby, o pasiune pentru chestia asta. Îmi place să descoper lucruri noi, să merg cam peste tot prin țară, să văd anumite obiecte turistice și să stau cu familia, în mare parte. Care e ultima zonă turistică pe care ai vizitat-o? Păi, ultima zonă turistică pe care am vizitat-o a fost Sunny Beach din Bulgaria. Am fost acolo într-o excursie cu cei de la dansuri și cu alte persoane, cu niște oameni foarte, foarte minunați, care m-au distrat foarte, foarte bine, timp de 7 zile, da. Da, am văzut și pe rețelele de socializare foarte multe poze cu părinții tăi. Și că tot veni vorba de părinții tăi, te susțin în ceea ce faci? Da, pot spune că părinții mei mă susțin aproape în tot ceea ce fac și mereu a fost colaborarea asta între ghilimele. Da, mama mea este muzicant și de fiecare dată când am avut nevoie de anumite sfaturi legate de muzică și cât și de dansuri, pentru că da, ce se seamănă se adună, mereu am avut cu ei să-i cer ajutorul și anumite sfaturi în legătură cu asta. Îți place ceea ce faci? Da, îmi place foarte mult ceea ce fac. Altfel n-aș face.
Dar o întrebare acum, de ce ai ales dansul? Și nu, știu eu, ai mers alături de mama ta să cânti sau? Păi am ales dansurile deoarece am descoperit această pasiune în urma unor clipuri pe care le-am văzut pe YouTube și pe Facebook și mi s-a părut foarte, foarte interesant tot ceea ce fac acei oameni și am spus, n-aș strica să încerc și eu să văd cum este. Și spre surprinderea mea chiar mi-a plăcut foarte mult și de atunci am decis să rămân. Cum te descurci, de exemplu, când încercați un pas nou, ce prinzi greu? După mine, eu pot spune că prind foarte, foarte repede pașii de dans, pentru că mă chinui foarte mult să îi învăț cât mai repede și... Ce e complicat la un dans nou, de exemplu? Cel Complicat. mai complicat? Ce adică care prinzi, ți se pare ție că prinzi mai greu? Păi, normal că cel mai complicat sunt pașii noi pe care trebuie să-i înveți, deoarece noi învățăm foarte multe dansuri din mai multe zone ale țării, cum ar fi Oltenia, Ardeal, Suceava, Banat, Moldova, care reprezintă zona noastră, cât și Republica Moldova. Și pașii diferă foarte mult și sunt destul, pot spune chiar foarte, foarte complicați. Pentru că fiecare regiune din țară are un anumit stil de dans care diferă oarecum. Cât și prin intensitatea dansului, sper să zic corect Da, nu-i nevoie să iei cu termeni de ăștia mai special, că în termeni de ăștia. Eu mă mie să cer. nu-i sperii pe ăștia care, pe cei care se uită și cuvintele tale. Încerc să fiu cât mai explicit. Pentru lucruri mai explicite, o să fie și persoane care o să explice mai în detaliu despre Sigur. dansuri. Și eu acum, că tot vorbim de dansuri, de când ești în ansamblu? Păi, fac parte din ansamblul Ungura și Mănăstiren din anul 2019, din iarna anului 2019, înainte de pandemie, am intrat, am avut parte de o lună sau două maxim, ulterior venind pandemia pe care toată lumea o știm, Da. ceea ce ne-a împiedicat să mai facem repetiții în continuare și pentru mine a fost puțin cam nasol, deoarece n-am mai reușit, adică toți cei din ansamblu n-am mai reușit să facem repetiții și ne făcând lucrul acesta, se uită foarte mult și eu fiind la început nu mai aveam cum să prind pașii de dans și să învăț dansurile cât mai repede. Și când ai revenit, adică ți-ai revenit ușor sau ți-a trebuit o perioadă așa ca să... După ce am revenit din pandemie, am început cu repetițiile foarte, foarte des. Le făceam, cred că, de două sau trei ori pe săptămână. Era obositor, dar mereu am fost acolo și niciodată n-am ales să lipsesc de la repetiții, deoarece îmi doream foarte, foarte mult ca să prind cât mai repede și să ajung în pas cu ceilalți din ansamblu. Eu Înseamnă. fiind puțin mai nou, am avut de recuperat într-un oarecare fel. Da. Înseamnă că nu e chiar atât de greu dansul popular. Este, nu pot spune că este greu, dar după ce îl înveți, va să fie Da, îți vine o mai ușor, bucurie nu? pentru inima. Da, îți Reinvesti, vine mai ușor. reușești, da. Și poți să, nu știu dacă îți mai amintești cum. Deci, cam care au fost circumstanțele în care ai descoperit dansul și ansamblul? Nu cred că a fost un moment în care am descoperit dansul. Pur și simplu am vrut să Mă încerc. refer la ansamblu. La ansamblu, institutul nostru coreograf, cât și doamna Diana, care este Coordonatorul, nu? coordonator, așa, mă Așa. scuzați, Nu, nimic. au tot vorbit cu mama mea, știind, pentru că ea este muzicantă în comuna noastră. Eu, având anumite aturi în legătură cu muzica, cât și cu dansul, am fost chemat de către dânsii și până la urmă am zis,
Hai să încerc, n-am nimic de pierdut. Da, corect. N-ai nimic de pierdut la așa ceva, nu? Da. Da. E bun, înseamnă că când repeți și acasă sau doar cu colegii și cu instructori? Când repet, da, e o întrebare foarte bună. Repet foarte mult acasă, cam o oră, două maxim pe zi. Nu, nu-mi dedic toată ziua Păi, dansului, normal, dar... ar fi și culmea să faci doar dansuri, că ar fi, e oarecum plictisitor. Repet foarte mult acasă pașii de dans și mă chinui foarte mult să-i învăț pentru ca la repetiții să fiu bine, cam urât spus, să fiu puțin în fața celorlalți care nu repetă. Așa De e. ce neapărat, de ce zici că e urât spus? Nu, dimpotrivă, înseamnă că îți place și că te dedici dansului. Da, era întrebarea că cât timp rezervi dansului, dar ai răspuns. Alte calități pe care crezi că le ai și știu eu, nu le-a descoperit nimeni? Calități pe care le am și nu le descoperă nimeni. Nu știu sincer ce aș putea să zic la asta. În afară de faza cu care am spus eu cu fotografia și care am descoperit-o împreună, pentru care o să țin să-ți mulțumesc personal pentru tot ce ai făcut până acum și na, poate o să colaborăm pe viitor Eu sper. și pe partea asta de aici cu acest podcast. Poate dacă vor mai fi și sponsori, cine știe, poate na. O să facem un job din treaba asta. Da, poți să-mi spui câteva cuvinte despre familia ta? Pentru că, na, că tot am vorbit că familia ta e familie de artiști mănăstirieni. Pune-mi câteva cuvinte despre părinții tăi. Normal, despre părinți întotdeauna de bine, dar poate să fie și de rău, că nu mă supăr. Nu, nu vreau să spun nimic de rău. Da, eu sunt singurul fiu la părinți. Mama este muzicant de vreo 30 de ani, cred că și mai mult. A fost un Înseamnă că e talent tot. născut, deoarece a urmat liceul de muzică la Bacău. A reușit să câștige, să dobândească mai multe premii naționale la anumite concursuri din vremea aceea. Și-a continuat cariera în muzică, având formația Montana Mănăstirea Cașin. O formație formată din 4 membri până acum câțiva ani. Acum au mai rămas doar 3, din anumite motive, asta nu pot spune. De ce? Despre tatăl meu, nu prea am ce să spun chiar așa de multe. Este plecat în afară de 20 și ceva de ani. Aș putea într-un fel să-l condamn pentru chestia asta, dar aș greși enorm pentru că tot ce a făcut și tot ce face în continuare este doar pentru binele meu și pentru a-mi deschide mie un viitor foarte larg în față. Asta face un viitor, corect. Normal, asta face orice părinte, zic eu. Da, și acum câteva cuvinte despre instructorul vostru de dans. Cum vă înțelegeți, domnul Brânaru? Da. Despre el am numai cuvinte de laudă de spus, pentru că toată lumea știm, Poate să fie și adică... cuvinte de rău, că nu? Acum nu te vede. Acum nu mă vede, da, dar o spun sincer, despre el am numai cuvinte de laudă de spus, pentru că toată lumea care ne cunoaște și toată lumea care ne-a văzut până acum știe câte sacrificii a făcut. Toată lumea știe câte sacrificii a făcut până acum pentru acest ansamblu Ține-o mai aproape. și nivelul la care am ajuns, toată munca asta o datorăm lui, pentru că el a fost cel care ne-a ajutat pentru a ajunge tocmai aici. Da. Într-o paranteză să zic, la repetiții, felul lui de a fi este puțin autoritar, dar asta se explică deoarece dorindu-și foarte mult să ajungem la un nivel foarte ridicat, este și normal să își impună oarecum autoritatea asupra noastră și să încercăm să fim din ce în ce mai buni, pentru că ăsta e și scopul. Deci să înțeleg că e destul de dur cu voi la... Nu este dur. Uneori, când avem momente de scăpare, să zic așa, alegem să fim puțin mai obraznici, să nu ascultăm, să ne jucăm în timpul
repetițiilor și atunci clar că izbucnesc anumiți nervi și na, se ridică și tonul. E, normal, ca la orice, și într-o familie te cerți. Da, nu? Da. Da, am văzut că la dansuri ai o parteneră de dans. O ai de la început sau a trebuit să o alegi cum ar veni? Partenera pe care o am la dansuri, nu am ales-o. A fost repartizație în funcție de înălțime oarecum, pentru că înălțimea, adică scara pe care trebuie să o ținem în poziționarea în dans contează foarte mult și clar a trebuit să fiu pus cu ea. Da, cam atât în legătură cu asta. Da, poți să ne spui cine este partenera ta de dans? Partenera mea de dans este Daria Puslaru. Nu știu, da, probabil că o să fie posibil mâine sau poimine. De la Selenic, în care, nu știu, da, în care a cântat. A cântat, da. Da. Și o să vedem că pentru asta vă invit să vă abonați, bineînțeles, dacă vreți să vedeți clipul. Da. Ce îmi poți spune despre partenera ta de dans? Prea multe cuvinte nu pot spune. De ce? Nu știu, dar prefer să nu spun ceva. Deoarece mi-e frică să nu spun ceva nașpa și după aia să intervină conflicte între noi. Prefer să fiu rezervat. E bună. Da, fiecare cu părere, na, ce se... Nu toată lumea e la fel și na. Da, în fine, să nu intrăm mai mult în detaliu, pentru că aș vrea să vorbesc personal cu ea într-un viitor podcast tot aici. Așa, da, mi-ai spus că ai fost de la început cu ea. Îmi poți spune, de exemplu, așa că revenim la dans, cam când dansezi, cam ce sentiment ai? Da, dansez. Aici depinde. Când dansez pe scenă, într-un spectacol, într-un festival, în orice eveniment unde dansăm în fața oamenilor sau când dansăm la repetiții? Hai să zicem în fața publicului, că la repetiții, să zicem că... Da, în fața publicului când dansez. Vreau să spun că este un sentiment foarte, foarte minunat când termin un dans. Îți iese absolut extraordinar și aplauzele publicului care se reflectă toate asupra noastră sunt minunate. Îți oferă un sentiment de bucurie și împăcare sufletească pentru că ai reușit să îi bucuri pe acei oameni cu momentul tău artistic, momentul nostru. Au fost momente când, știu eu, nu ți-au ieșit, adică nu v-au ieșit anumit spas sau v-ați încurcat pe scenă? Da, s-a întâmplat de foarte multe ori, pentru că orice om greșește și este... E normal, e normal. E normal chestia asta. Și cum au fost, care au fost reacțiile instructorului după ce a scoborât pe scenă? Reacțiile instructorului după ce a coborât de pe scenă au fost puțin nervos. Dar multă lume vede, dar puțin cunosc și noi continuăm să zâmbim în fața publicului fără să îi lăsăm să observe greșelile noastre. Asta nu... ei uneori nu reușesc să observe greșelile pe care noi le facem. Noi le observăm, le știm, știm unde greșim. Normal, știți. Publicul nu prea reușește să observe atât de bine. Cei care știu oarecum... Că apropo de greșeli și de astea, chiar citeam zilele trecute niște comentarii care spuneau că vai, că vă... Adică bine, sunt comentarii de bine, care vă lăudau, dar mă ziceau că hai că aveți nevoie de pauză. Când, de exemplu, când ai mai multe spectacole și simți că ești obosit, ai nevoie de pauză sau... Da, după mine pauza este necesară. Pentru că dacă îți dorești foarte mult să-ți iasă un moment, să-ți iasă absolut bine și să lași o impresie foarte bună publicului, te chinui, bine, vorbim, te chinui foarte mult, încerci și îți dai tot sufletul de tine ca să-ți iasă cât mai bine. Și atunci vine și oboseala aia foarte, foarte mare. Nu fizică atât de mult, cât și psihică, pentru că tu acolo ești concentrat foarte mult să... Iasă totul ok. Să iasă totul așa cum da, trebuie. Da. Da. Și acum câteva planuri de viitor, de ale tale personale, dacă îmi poți spune.
sau, știu eu, ceva de viitor, ceva care ai vrea să fie promovat sau, știu eu, ceva de al tău personal. Bun, aici e un subiect puțin mai larg, să zic așa, pentru că pe viitor am foarte multe planuri în, să zic, mai multe domenii. După ce termin clasa 12-a și după ce reușesc să iau bacul, am ales să urmez o facultate. E clar chestia Normal, asta. normal. E, asta mă bucur că. Și după ce o termin, să mă angajez în domeniul pe care mi-l doresc cel mai mult. Nu vreau să-l dezvălui aici public, că numai eu știu ce-mi doresc să fac. Ok. Bine, asta Ulterior, era și ideea, dar da, înțeleg. Prefer să fie personală chestia asta. Ok. Dar are legătură cu dansurile? Nu are legătură cu dansurile chestia asta. Că tot veni vorba de legătura cu dansurile pe viitor. Dar, de exemplu, să zicem că termin și facultatea, termin totul, ți-ar plăcea să continui cu dansurile sau? Categoric da. Da, asta. N-am un răspuns negativ în legătură cu asta. E clar că voi continua cu dansurile, pentru că e pasiunea mea și nu n-am găsit nici până acum niciun motiv din care să mă las. Da, deci să înțeleg că dacă cumva poți să se destrame acest ansamblu, Sper. și eu sper să nu, dar na, trebuie să punem și o parte rea aici, dar ai să zicem că punem partea asta. Dacă s-ar destrama, ai putea să îți faci propriul grup de dans sau știu eu. Din câte am auzit, știu că este oarecum greu să reușești să formezi un ansamblu, dar încercarea moarte n-are și dacă, Doamne ferește, ansamblul nostru s-ar destrăma, clar voi încerca cu anumite persoane să aducem înapoi la origini ansamblul și să îl reîntregim. Care sunt colegii cu care te înțelegi cel mai bine? Colegii care mă înțeleg cel mai bine. Am mulți prieteni, vreau să spun că mă înțeleg foarte bine cu cei de la dansuri, cu aproape toți. Sunt și câteva persoane care nu relaționez foarte bine, adică nu vreau să spun că nu relaționez, dar nu am tangențe și atât timp când nu vorbești cu o persoană, e clar că nu Ei, ai nicio normal, legătură da. cu Probabil ea. că, na. Dar că venit întrebarea cu cine mă înțeleg cel mai bine, cel mai bine. Da, pot spune că prietenii mei adevărați din ansamblu sunt Niță Ștefan și Ionuț Cioloș, pe parte de băi și cred că singuri. Iar pe partea de feminină, dacă pot spune Pe așa? partea feminină, cel mai bine mă înțeleg cu... Cred, nu vreau să bag mâna în foc pentru chestia asta, dar aș putea spune că mă înțeleg foarte bine cu Andreea Chelar, pe care o salut. Și pe voi băieți vă salut. Deci, să înțeleg, da, am ajuns la concluzia că proiecte de viitor ai, dar sunt personale. Legate de ansamblu, am înțeles că ai vrea să continui și transmiți un mesaj pentru cei care vor să se apuce de dans, care vor să înceapă o carieră, să-i spunem așa, în dans, cu toate că e greu să începi o carieră, O că na. carieră în dans, da, este foarte greu să obții, dar, cum am spus mai înainte, încercarea moarte n-are și dacă doriți să vă apucați de chestia asta de dansuri populare, dar nu numai dansuri populare, pentru că sunt atâtea tipuri de dansuri din toate țările lumii, Normal. să vă doriți total, nu total, greșesc, nu total, să vă doriți foarte mult dansului, dacă vă place, bineînțeles. Dar niciodată să nu faceți un lucru din silă, pentru că nu vor veni nici laudele și mulțumirile sufletești pe care le așteptați oarecum după chestia asta. Da, mulțumesc. Și eu vă mulțumesc. Un fost foarte plăcut să vorbim. Mă așteptam să, sincer, mă așteptam să dureze mai mult. Și eu, da. Na, Ok. nu-i nimic. O putem lungi oricum, dacă
vreau. Și la final, să-i spun așa, un mesaj pentru cei care ne urmăresc. Un mesaj pentru cei care ne urmăresc, da. V-aș ruga foarte mult să vă abonați la canalul de YouTube Ciprian Zota. Da, mulțumesc! Să apăsați clopoțelul, să urmăriți videoclipurile în care apar mai multe talente din zona noastră, din zona Mănăstirii Cașin, și să lăsați un like, pentru că nu e greu. Bine, mulțumesc și sper să ne auzim și cu alte ocazii, bineînțeles, și o să păstrăm legătura. Mulțumesc încă o dată și tuturor eu vă doresc o zi liniștită și sper că am reușit să vă conving până la final să dați acolo un subscribe. O zi bună în continuare și ne auzim la următorul podcast, care eu am un plan cu cine aș putea face, dar puteți să lăsați și în comentarii cu cine ați vrea să mai vorbim aici pe canal. Așadar, o zi bună și la reauzire! Ciao! Salut.